Bine te-am găsit, ființă minunată! Înainte de a începe această sesiune de meditație ghidată, te invit să te așezi într-o poziție confortabilă, de preferabil într-un loc în care ești în siguranță, în care să ții o scurtă pauză de la orice fel de acțiune sau atribuție zilnică. Îndată ce te simți pregătit, închide-ți ușor ochii și începe să-ți îndrepți atenția spre interiorul tău, în propriul peisaj interior. Îndreaptă-te către acea stare de pace blândă care se află în tine. Identifică acel sentiment de liniște. Chiar dacă există o formă de perturbare în exteriorul tău, în mintea ta sau în interiorul tău, navighează cu încredere până în acel loc din interiorul tău unde este liniște și rămâi acolo pentru câteva clipe. Imaginează-ți că întregul simț al conștientizării tale călătorește într-acolo. Și din acel spațiu simte cum în mod treptat devine din ce în ce mai prezent acest sentiment de liniște. Repetă-ți de câteva ori următoarea afirmație și simte adevărul din esența ei, care se regăsește și în interiorul tău. Eu sunt acum în pace și totul este din ce în ce mai bine. Rămâi în acel spațiu de liniște și pace. Oriunde ai identificat în tine acest sentiment de pace, imaginează-ți ca și cum ar fi o sferă de lumină sidefată. Acum vezi lumina care începe să-ți pătrundă prin întregul tău corp fizic. Acest glob al liniștii și al păcii are multiple conexiuni, iar unele duc atât către centrul Pământului, cât și în univers, ca niște rădăcini cu o lumină aurie strălucitoare. Simți cum începi să te contopești cu acea lumină aurie strălucitoare până când devii unul cu centrul ei. Ca și cum ai găsi punctul de liniște și pace din univers. Dacă începi să simți că se întâmplă ajustări în câmpul tău energetic, ai încredere și întâmpină-le cu cele mai bune gânduri, știind că orice îmbunătățire a nivelului de energie pe care o experimentezi este ghidată de tine și de înțelepciunea ta interioară. Și odată ce te simți complet înconjurat în acest glob de lumină, imaginează-ți că ești atras ca un magnet până în centrul sistemului nostru solar. Simte cum te apropii până când ești îmbrățișat de soare
care te trage printr-un portal și de acolo ești transportat în centrul întregului univers, aproape ca prin magie, plutind în globul tău de lumină aurie și simțind echilibrul perfect din întregul univers. În acest spațiu de armonie perfectă, chiar în mijlocul universului, în timp ce experimentezi acest frumos sentiment de pace, lumină și echilibru, îți repeți următoarea afirmație. Sunt gata să renunț la tot ceea ce a fost și devin de acum tot ceea ce sunt menit să fiu, pentru scopul meu cel mai înalt și al celei mai mari bucurii. La următoarea respirație, inspiră profund, simțind cutia toracică care se extinde complet. Menține apoi respirația timp de câteva secunde când ajungi în punctul maxim și apoi expiră cu un oftat prelung. Acum, revino la fluxul tău obișnuit de respirație. Acordă-ți timpul necesar pentru a te întoarce în momentul prezent și du-ți atenția înapoi în corpul tău. Mișcă-ți în mod treptat degetele de la mâini și de la picioare. Apoi rotește-ți ușor umerii și când simți că ești gata, deschide ușor ochii și revino în lumea din jurul tău, știind că te poți întoarce oricând la sfera ta de pace și liniște interioară. Nu uita să răspândești în jurul tău doar energie de vibrație înaltă. Fie ca serenitatea să coexiste mereu în ființa și în viața ta.